Multă lume nu înțelege încă ce construiesc eu aici. E și normal, e viziunea mea și e una complexă. Drumul unui antreprenor este unul singuratic, chiar dacă nu poți construi nimic fără echipă. Însă fiecare piesă se reunește în mintea ta și atunci trebuie să te aștepți ca orice deviere să devină prioritatea ta și nu a altcuiva. Fiecare blocaj pe drum, fiecare amânare, fiecare telefon primit ce anunță situații de rezolvat sunt parte din ziua unui antreprenor. Iar faza de startup este cea mai dificilă când există în permanență o stare de haos, organizat ce-i drept, dar tot o formă de haos, mai ales pentru cei care încă nu înțeleg ce și de ce. Brandwise Media este un disruptor, adică un element ce întrerupe un status quo prezent pe piață. Doresc să sparg bariere de gândire, bariere standard de a face totul cu ață de mătase, ambalaje colorate, cu toată mizeria ascunsă bine sub preș. Nu doresc să mă aliniez cu nimeni despre cum ar trebui să se construiască un brand și ce ar trebui să fac sau să nu fac. Absorb toate informațiile, le mestec și le integrez unde este cazul în plan, iar zgomotul îl las să treacă pe lângă mine. Este mult zgomot și multă negativitate. Eu am creat Brandwise Media pentru că aveam nevoie de aceste servicii pe care noi le vom oferi și nu am găsit ce am căutat în România. Dimpotrivă, am găsit elemente care nu au rezonat cu mine, rețete vechi, nefuncționale astăzi, șabloane și rigiditate. Nu am găsit acele elemente pe care le-am găsit peste ocean în munca mea cu mințile deschise antreprenoriale din America. Nu suntem cu nimic mai prejos față de alți muritori ai acestei lumi, dar mentalitatea noastră este negativitatea, gândirea că se poate și așa, sau hai să-mi faci statuie înainte de a-ți dovedi că merit, sau nu se poate face așa, nu pot acum, am uitat. Lucruri care ne transformă într-o masă de victime expuse către viitor, fără niciun colac de salvare. Dacă tu, ca om, ca brand, nu ai dedicare, integritate, disciplină, un cod moral, nu-mi dau seama ce faci cu adevărat în afară de a face umbră pământului și a rătăci de colo până colo fără o direcție clară care să meargă mai departe de ce e astăzi. Eu nu mă regăsesc aici și nici ceea ce construiesc nu are nimic de a face cu astfel de gândire. De aceea, nu mă opresc și nici nu renunț până când nu voi avea acea construcție stabilă, la bază, care la un moment dat în viitor să grăiască de la sine. Sunt mulți nori pe strada mea acum. Norii specifici marilor începuturi de drum. În schimb, am învățat să văd dincolo de nori și astfel norii sunt doar bucăți de nisip și praf care trebuie îndepărtat până se face senin și totul devine clar. Revenind la branding, lumea s-a schimbat și mulți nu înțeleg încă asta, nu doar la noi, însă noul val de criză va face o curățenie generală în care cei care pricep ce se întâmplă vor avea de câștigat. Aici mă situez și îmi doresc să intru pe piață înainte ca acest val să vină, pentru că se poate întâmpla oricând. Suntem pe timp împrumutat și fațada, masca, ambalajul extern nu va mai funcționa multă vreme. De aceea, ce ați văzut deja la noi pe canal și veți vedea, are la bază cine suntem, de unde pornim, unde ne situăm, oferind modele de a ieși la lumină fără măști puse, folosind aparaturi diverse, calitate diversă, oferind curaj celor care stau ascunși și consideră că se pot ascunde în spatele internetului și pot câștiga astfel. Nu pot. Am ajuns în punctul în care nu mă mai tem să-mi urmez calea și strategia mea e lungă. Studiind lumea din jur, mi-e ușor să înțeleg de ce alții nu mi-au văzut viziunea și au obiectat că las persoane sau cadre care nu dau profi, că fac tot felul de teste sau nu sunt de cea mai bună calitate unele filmări. Unii au spus boring,
sau că ceea ce fac este un vis frumos, dar imposibil. Pentru mine este o misiune, e viziune, e credința că fac ceea ce trebuie. Internetul a devenit realitatea în care deja se trăiește. Expunerea nu face altceva decât să demaște și de asta tuturor le e frică. Dar brandurile care înțeleg asta și scapă de frică, se expun și își construiesc personalitatea autentică pe online, vor crea uriașe comunități loiale, nișate, cu potențial real de succes pe termen lung. Suntem cumva în perioada similară cu tranzitul între radio și televiziune, când nimeni nu știa cu ce se mănâncă televiziunea și cum să facă o reclamă acolo. Ca să nu mai spunem de faptul că inclusiv mari jucători au stat deoparte multă vreme spunând că este doar un moft de moment și că TV-ul va dispare. Azi situația e la fel, doar că piesa de șah se joacă între TV, print, broadcasting și internet. Internetul a preluat tot și a făcut o distincție clară în care oricine poate reuși, dar doar dacă se dedică timp suficient, cu o strategie clară, cu o nișă specifică față de dorința de a cuceri lumea. În plus, internetul readuce radio sub forma de podcast. Podcasturile, alături de video, vor înregistra cea mai mare creștere în următorii ani. Cei care se dedică acestor medii și își iau un angajament de ani să construiască, vor fi mari câștigători. Pariez pe asta. Brandwise Media este locul în care începe povestea ta. Da, așa am văzut-o, pentru că privesc către viitor, studiind prezentul și trecutul. Nu mi-e frică să greșesc, nici măcar să mă fac de râs. Pentru că viața noastră se oprește în momentul în care trăim în frica față de ce spun alții, în frica de a corespunde, în frica de a nu ieși din tipare, de a nu supăra. Am fost acolo, am trăit acolo. Nu mi-a adus nimic constructiv, dimpotrivă. Dar tu știi asta, știi pe propria piele. Sunt Cristina Imre și Brandwise Media e copilul meu. Îmi doresc ca tu să faci parte din familia noastră, ea va crește și va fi una frumoasă. Fie că vei lucra cu noi, fie vei fi doar parte din comunitatea noastră de brandwiseri, vei avea de câștigat. Iar pentru sceptici, vorbim peste 5 ani.